antrenez freestyle și așa că înainte tot am încercat să construim traseu, pădure, cu primăria, peste tot, dar nu prea a funcționat lucrul, fiindcă dacă am construit ceva, veneau alegerile și după s-a derumat totul. Așa că ne-am gândit că facem privat aici în câmp, că era și ieftin, nu știu ce. Și așa, cu timpul a format toată treaba asta. Am modificat, cred că de 5-6 ori. Tot. Ceea ce înseamnă o muncă enormă. Și acum, de exemplu, numai pentru concursul ăsta, un bul de excavator și un bobcat și încă 5 oameni au lucrat 2 luni de zile. Și încă nu e total gata. Încă aici poți să le spui cam câte basculante de pământ înseamnă... Nu știu că așa... de acolo, de pe acolo am strâns, dar cu seceta asta ce a fost vara, cam 70.000 de litri de apă am adus cu tractorul ca să putem să udem, ca să facem formele ce trebuie să... Nu știu dacă ați fost până acolo. Ați văzut, nu? Noi, aici, trupa București am fost aseară. Nu știu dacă băieții au fost. Ok. Eu ziceam de treaba asta câte basculante pentru că până și eu nu-mi închipuiam până la un moment dat câte basculante intră într-o săritură și sunt sute. Da. Sunt foarte multe, de exemplu, pământul era strâns de pe loc, așa că am avut noroc cu asta, dar iarna asta am adus încă 100 de basculante care nici nu s-a simțit că am adus, așa că e destul de mult. Da. Spune-ne despre evenimentul. Prima ediție am făcut anul trecut. Au avut un succes, eu cred că destul de mare. Am făcut și petrecere exact acolo unde am făcut acum, în Siloz. Anul trecut a fost și skatepark. Anul ăsta n-am mai putut să ținem, că skateparkul e deja prea mic. Că avem foarte multe concurenți, așa că n-am putut să ținem și partea de skatepark. Dar am mărit dirt park-ul, am făcut și niște trambuline pentru motocicletă. Și eu cred că e un eveniment care nu s-a mai întâmplat în România, sau? Păi n-ar să se mai fi întâmplat. Eu nici nu mai practic sportul ăsta de dirt jump, fiindcă m-am bazat pentru sportul de iarnă, pentru snowboard, dar ieri am văzut niște tricuri aici care, sincer să fiu, nici în televizor n-am văzut. Deci nici nu știam cum se zice. Au venit niște băieți foarte tari care sunt chiar superstar sporturilor din Polonia, din Austria, din Germania au venit și din Ungaria. Dar și unguri sunt destul de tari. Ei se antrenează iarna în America, în Woodward, ceea ce e cel mai tare complex în America. Woodward e un complex special pentru action sports în California și mai au și o variantă de pe coasta de est unde oamenii pot să meargă așa în regim de cantonament, să stea acolo, să se dea pe unele dintre cele mai bune rampe și terenuri din lume puse pentru treaba pe dispoziție. Da, că chiar am văzut niște chestii ieri, sper că o să vedem și azi, sper că și vremea o să țină cu noi și cred că o să rămâneți așa mai... Păi dacă ieri în calificare am văzut ce am văzut, mă gândesc că o să vedem astăzi ceva și mai tare. Da. Să ne povestești un pic de cei doi, Barney și Tibi. Barney și Tibi. Care sunt membri ai echipei de sportivi profesioniști Burn și care sunt în competiția de azi. S-au calificat pentru azi. Da. Tibi nu s-a calificat. Tibi e din Sfântul Gheorghe. Din păcate, Tibi nu prea e obișnuit cu săritori așa mari. Dar Barney a putut să se antreneze. El se dă altfel de BMX pe care îl practică, el e altă treabă. Barney e calificat. Barney e calificat, a dat și el niște tricuri care chiar cred că e premieră pe dirt jump în România. De exemplu, 720, asta în 77, dublă rotație. Dublă rotație în aer. Cu bicicleta e ceva care nu cred că trebuie să... Și backflip din asta, dar oricum e obișnuit să vedem tricurile. Și sper că o să fie Barney în top 3. Nu prea e posibil, că au venit
din afară foarte oameni care... Nivelul e foarte, foarte ridicat ridicat, și aia trebuie spus foarte ferm, deci nu e genul de concurs unde s-a întâmplat să-ți vină niște străini pe care poate îi cunoști sau poate că nu și te lauzi cu ei. Chiar sunt oameni care sunt de super top în domeniile lor și ar putea să facă față onorabil într-un concurs european sau internațional fără nicio problemă. Și de fapt ei chiar se dau în astfel de concursuri. Da. Vreau să mai povestești un pic de comunitatea de Action Sports din Miercurea Ciuc. Că mi se pare că aici aveți un hub așa de tineri talentați care fac Action Sports. E ceva în apă. Da, e ceva în apă, exact. Nu e nimic în apă, eu cred că asta a venit cu timpul, fiindcă, de exemplu, eu, ca să mă dau de acum 15 ani am început să mă dau pe bicicletă, așa că cumva, și înaintea mea s-au dat mulți pe bicicletă și pe snowboard, așa că aici toată treaba asta are o istorie și cred că de aceea s-a format. Aveam concursuri, aveam dirt park, aveam skate park, aveam snow park, să zicem așa că, da, așa că un magnet a funcționat toată treaba asta și cred că de aceea avem foarte mulți care practică sportul ăsta. Și mai e și disciplina oamenilor. Da, aici aș vrea să intervin, să spun câteva cuvinte. Eu sunt din Brașov și probabil că v-ați aștepta ca în Brașov să fie treaba asta mult mai bombastic dezvoltată, din păcate nu e așa. Din păcate la noi bicicletele au început să se dezvolte numai în ultimii câțiva ani și tot așa oamenii care se dau punând mâna pe treaba asta. Ciucu a fost multă vreme, mult înainte și încă mai înainte pe multe domenii și exact ce spunea Ana, oamenii sunt influența principală și exemplul cel mai important, apropo de dirt park, s-au făcut la un moment dat la începutul anilor 2000 în țară, în diverse locuri, unele eforturi împreună cu diversele comunități locale, primărie și nu știu ce, de exemplu la Sibiu sau la Timișoara. Deci ei au dat niște bani, s-a făcut un mini dirt park, nu știu ce. Ei, lumea din restul țării, bicicliștii, au așteptat să le pice din cer și lor cât un dirt park sau ceva unde să se poată da. Asta nu e de la sine înțeles, pentru că oamenii nu înțeleg treaba asta. Atitudinea la Miercurea Ciuc a fost tot timpul diferită, a fost de genul nu avem, bun, atunci punem mâna și facem, nu așteptăm să pice paramălăiață. Și exact asta e diferența, pentru că eu văd că oamenii din Ciuc atunci când nu au un loc de dat sau ceva ce le lipsește, pun mâna și fac sau pun mâna și își rezolvă. Ei, etica asta de a lucra și de a te susține pe tine lipsește în foarte multe alte locuri din țară, din păcate. De fapt, cred că singurul loc care mai e așa ca atitudine e Maramureșul. Și cu asta cred că am spus cam totul. Deci avem niște exemple de urmat de aici, din Miercurea Ciuc. Da. Adevărat. Asta am vrut să zic și eu. Gheza e prea modest să spună lucrurile astea așa. Dar e adevărat. Da. Ana, dacă mai ai ceva de adăugat cu privire, eu le-am povestit despre echipa noastră, le-am povestit cât de puțin despre fiecare sportiv în parte, cam de unde este și ce sport practică. Le-am povestit un pic de comunitate, dacă mai ai tu ceva să adaugi. Nu cred. Dacă aveți voi întrebări atunci. Oricum mai vreau să zic că e foarte tare că s-a întâmplat treaba asta cu Bărnu, fiindcă altfel nu aveam nicio șansă să facem astfel de concurs ca să vadă lumea și să vadă. Noi am practicat tot timpul, deci cine vine aici să sară, ca normal, dar și ieri. Eu cred că au fost 1000 de oameni care am văzut numai că ce se întâmplă aici în Miercurea Ciuc. Nici nu știau despre treaba asta. Sunt că au venit special din alte orașe numai pentru chestia asta și bineînțeles că și partea cu artiștii, cu muzica e atractivă pentru că avem două nume mari anul ăsta, DJ Vadim care a pus muzica seară și Freestylers care vin în seara asta, plus o grămadă de DJ și de artiști autohtoni. Deci clar oamenii vin și pentru partea de petrecere, dar sunt și oameni care au văzut montaj video de anul trecut pe internet sau au auzit că o să fie demo de freestyle motocross și poate asta te vezi spus că am mai fost la un moment dat prin 2004, acum am făcut un research și a fost până pe la Outdoor Heroes să că a venit un rider din Ungaria și a făcut un mini demo la un moment dat, dar în afară de asta, materie de freestyle motocross, nu am avut nimic până acum în România și freestyle motocross-ul e unul dintre cele mai vizibile și interesante sporturi, de exemplu la X Games și deja a intrat în mainstream, atât de popularizat încât e în mainstream.
Și să ai freestyle motocross la un lucru de genul ăsta e normal, pentru că ai cam acea infrastructură sau ceva similar în orice caz, dar în același timp e și proaspăt și nemai întâlnit și eu sper ca de la an la an să meargă înainte și treaba asta cu moto, pentru că e foarte tare. Da. Să ne întrebați. Că noi am putea vorbi până mâine, eu cel puțin dacă îmi dau drum. Cum a apărut Burn? Adică ați căutat un sponsor? Cred că Ana ne poate povesti un pic aici. Păi, în primul rând, Gheza face parte din echipa noastră de sportivi, care funcționează deja de 2 ani și jumătate. Eu prima, nu știu, probabil că Am povestit am mai zis Carmen și atunci, împreună cu Gheza, ideea a fost a lui să facem competiția asta și planurile sunt ale lui. Ne-a zis și nouă și am făcut-o până la urmă. Și cumva în echipă cam așa se generează toate ideile și toate proiectele. Sunt băieții care au super creativitate și super motivație să facă lucruri din ce în ce mai bune și din ce în ce mai mari. Vin la noi, ne povestesc și atunci nu avem de ce să nu îi susținem, pentru că ideile și planurile lor sunt tari. Și în principiu e foarte important să creștem comunitatea. Odată să crească nivelul lor de performanță și asta se poate întâmpla organizându-le competiții, pentru că e nevoie de așa ceva. Odată să se afirme, să câștige și așa mai departe, și nu asta e primordial. Și e foarte important să facem lucruri pentru comunitate, comunitatea să crească. Sunt mulți, spuneam la evenimentul din Sibiu, că este sportul, părerea mea, este sportul noii generații. Ăsta, alături de skateboarding, snowboarding. Toate action sports, până la urmă, sunt sporturile noi generații. Dar e adevărat că de când a apărut echipa Burn în peisaj, e un reper și un termen de comparație la care alții clar se raportează. Deci nu atât doar copiii care sunt fani ai sportivilor care sunt din echipa Burn, dar și alți sportivi care nu sunt în echipa Burn, dar ar vrea să aibă și un asemenea statut și asta îi motivează și pe ceilalți. Spun, eu pot să fiu mai tare decât din echipa Burn. Deci se dă și ăla mai bine sau se antrenează sau pune mâna și face un eveniment sau face ceva. Ideea e că ăsta e un motor pentru comunitate și așa se duc lucrurile mai departe oriunde în lumea asta. Nu suntem noi aici mai geniali decât alții, pur și simplu e o rețetă și trebuie să o aplici cum trebuie și ăsta e mersul lucrurilor. E ca și când atunci când vrei să bei apă sau să respiri sau... Iar pe de altă parte, noi am învățat să facem ceea ce facem acum de la ei, pentru că dacă nu ar fi venit ei să ne zică că e nevoie de așa ceva în țară, e super important să aduci rider din afară, ca ceilalți copii să-i vadă și să aibă un obiectiv unde ar trebui să ajungă, n-am fi știut să facem lucrurile astea. Deci, cumva, așa funcționează lucrurile. Și eu spune că exact aici e și diferența, aici ca spirit critic. De fapt, îmi dau seama că diferența dintre Burn și alți sponsori de genul ăsta e faptul că Burn chiar s-a apropiat de comunitate și ascultă. Pentru că alți sponsori pur și simplu vin cu banul și sunt puțini sponsori care vin cu banul, de fapt. Dar ăia care sunt au un fel de aroganță și e cam ca și povestea cu omul cu bani care cheamă un arhitect să-i facă o casă și până la urmă tot iese o prostie pentru că omul cu bani și-a impus ideea. Așa e și cu sponsorii ăștia. Puțin stau și ascultă și de-aia cred că evenimentele Burn sunt mai bune decât alte evenimente pentru simplu fapt că oamenii care sunt de la Burn sunt suficient de cu picioarele pe pământ cât să asculte și oamenii din comunitate să afle cum se fac lucrurile astea. Deci nu e vorba numai de implicația financiară, ci și de, așa, un mic ceva în plus, un je ne sais quoi. Apropo de aspirația asta de a ajunge în echipa Burn, la Sibiu, săptămâna trecută la SOS, era un tinerel care ne tot cerea Burn și noi nu vroiam să-i dăm și a venit la mine cu motivul suprem pentru care ar trebui să-i dau Burn și anume, oricum nu i-am dat, că avea sub 16 ani. Păi aia trebuie să spui, Da, că o să zică lumea că ești ceva zgripțuroaică, că nu vrei să le dai la copii. Sub 16 ani nu am vrut să-i dau, dar a venit de foarte multe ori și la final a venit și mi-a zis să știi că eu o să ajung în echipa Burn la anul și o să te țin minte. Știi? Mulțumesc frumos! Aia a fost mai tare decât orice altceva ce îți putea spune, nu? Da, exact. Tot nu i-am dat.
Dar ideea e că după aceea l-am văzut pe podium. Era băiatul cu tricou verde. Deci chiar era un copil talentat, poate chiar să ajungă în echipa, bă, nu o Asta să mă din țină minte o București? viață pe mine. Da, Așa, cred că e din ale București. tare. Da, oricum. El era sigur că o să ajungă în echipa, nu știu ce sfori a tras. Oricum. Deci e clar că e aspirațională echipa și că, bineînțeles, comunitatea îi vede, se duc la competiție, au competiții făcute pentru ei, sunt vedetele la competiție, se duc la competiții internaționale, adică normal că se văd lucrurile astea și că sunt aspiraționale. Și ne bucurăm să fie așa, pentru că, practic, fiind motivat, crești. Păi e absolut normal până la urmă când trăiești într-o lume din asta unde sportul e în principal fotbal, cum e la noi, și vezi că alții se pot face văzuți, cunoscuți și afirmați și prin alte metode decât doar fotbal sau ce e în mainstream-ul ăsta pe care îl dăm la televizor tot timpul, atunci normal că îți poți spune, băi, dar asta pot să fac și eu, poate, sau asta e ceva pentru mine. Deci ne aliniem și noi, încetul cu încetul, la ce e afară și cam așa. Dacă mai sunt întrebări. Hai să mergem la Dirt Park. Hai să mergem la Dirt Park atunci. Oricum acum nu e nimic.